Persoanele care au acumulat deja un capital semnificativ caută mai degrabă conservarea acestuia și generarea de venituri pasive, nu neapărat continuarea acumulării de capital. Poate că ai primit o moștenire, poate ți-ai vândut compania, ai făcut un exit de succes, poate că ai câștigat la loto. Ai astăzi o sumă mare în cont pe care nu crezi că o vei mai putea reproduce vreodată, în niciun caz ușor, și te întrebi cum mă asigur că nu pierd acești bani, cum mă asigur că rămân independent financiar pentru totdeauna. Sigur că nu mai vrei să mai muncești, vrei să te asiguri că muncesc banii pentru tine și tu ai un venit constant lunar, anual. Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman. Vorbesc astăzi despre câteva instrumente financiare care îți oferă faimoasele venituri pasive atunci când ai deja un capital acumulat. Pentru mulți dintre cei care se află în situația aceasta, titlurile de stat pur și simplu îți sar în minte. Am făcut o serie în care am vorbit pe larg despre avantajele și dezavantajele acestor instrumente, iar unul din scenariile în care am spus că se potrivesc este tipului de investitor care a acumulat un capital suficient de mare cât să nu mai conteze faptul că dobânda la titlurile de stat nu acoperă inflația. În esență, dacă ai strâns 20, 30, 50 de milioane de euro avere până la 60 de ani, nu mai poți sărăci până la 90 de ani, chiar dacă îți mănâncă inflația jumătate din valoarea banilor. Pentru cei care însă fie n-au acumulat atât de mult capital, fie din principiu nu vor să hrănească hidra, adică să finanțeze deficitele statelor, fie pur și simplu nu suportă ideea că inflația să le mănânce capitalul acumulat, există instrumente financiare care oferă venituri lunare sau trimestriale, ETF-uri care plătesc dividende în mod regulat. Din punctul meu de vedere, aceste instrumente devin relevante după ce ai trecut de etapa de acumulare accelerată de capital. Le privesc ca pe niște instrumente de stabilizare a portofoliului, în sensul de reducere a volatilității, având deci ca obiectiv principal să conservi capitalul și generarea de fluxuri de numerar. ETF-urile sunt produse financiare listate pe bursă, care se cumpără și vând la fel ca orice acțiune sau obligațiune listată, prin intermediul unui broker pe o anumită piață, bursă. ETF-urile acum iau bani de la mai mulți investitori și investesc acești bani conform unui mandat prestabilit, într-un coș de active financiare conform prospectului fondului. Unele ETF-uri, precum cele relevante în discuția de astăzi, investesc în active sau în strategii care au ca scop generarea de venituri constante pentru investitori. Listez câteva dintre aceste strategii, dar țineți cont că există o multitudine. Spre exemplu, achiziția de companii care plătesc ele însele dividend, fie dividende mari, fie dividende în creștere, fie dividende stabile de 20 de ani. Achiziția de obligațiuni care plătesc cupoane, fie că sunt obligațiuni investment grade, fie că sunt high yield. Achiziția unor active și apoi emiterea de opțiuni, generând astfel venituri din primele pe care le încasează fondul, fiindcă emite opțiune. În portofoliul meu, aceste strategii care generează venituri coexistă cu cele orientate spre creștere. Alocarea totală către instrumente care generează venituri pasive o am în jur a 30-40% în funcție de ce includem în această categorie. Niciunul din acestea nu este deținut în contul meu de la Freedom24, pentru că le-am cumpărat de multă vreme, în timp ce contul acesta este foarte nou. ETF-urile încasează dividendele de la companii sau cupoanele la obligațiuni sau primele de emisiune generate de opțiuni și distribuie aceste sume ca dividend din ETF către deținătorii de unități de fond. Astea sunt veniturile pasive ale investitorilor. Dacă primele două tipuri de ETF-uri probabil că vă sunt cunoscute, cele care investesc în acțiuni plătitoare de dividende sau cele care cumpără coșuri de obligațiuni, dar dacă cumva nu vă sunt cunoscute, scrieți-mi vă rog în comentarii și am să povestesc mai pe larg sau să
exemplific astfel de strategii. Aș vrea însă să vorbesc mai pe larg astăzi despre un tip de ETF care combină un potențial moderat de creștere cu plăți recurente. Se numește Covered Call ETFs și aceste plăți regulate se situează adesea în jurul 10-12% pe an. Un ETF de tip Covered Call este un tip de fond tranzacțional la bursă care combină deținerea de acțiuni cu obținerea unor venituri suplimentare prin emiterea de opțiuni. Aceste fonduri, Covered Call ETFs, dețin o colecție de acțiuni bine cunoscute, cum ar fi indicele S&P 500, Nasdaq 100, MSCI World. Și, în același timp cu deținerea acelor indici, acelor acțiuni din indice, vând sistematic, continuu, opțiuni de cumpărare, vând opțiuni call options pe activele underlying, colectând deci prime de opțiune. Aceste prime însă sunt distribuite investitorilor în ETF ca o sursă suplimentară de venit. Pe scurt, ETF-ul păstrează prima parte din potențialul de creștere al acțiunilor subiacente și păstrează și un flux de numerar constant prin primele care le încasează din vânzarea de opțiuni. Motivul principal pentru care investitorii aleg astfel de ETF-uri este capacitatea lor de a oferi un venit ridicat, adesea între 7-12% pe an, ceea ce este mai mare decât multe fonduri de dividende sau obligațiuni internaționale. Un alt beneficiu este frecvența distribuțiilor. Investitorii adesea primesc venituri regulate lunar. Nu în ultimul rând, aceste prime pe care ETF-urile le încasează ajută la atenuarea parțială a impactului negativ dat de scăderile pieței, oferind deci o oarecare stabilitate investiției. Astfel, în portofoliul meu, ETF-urile de tip Covered Call sunt unul din componentele alocării spre dividende. Le folosesc cu un rol precis de tipul venituri lunare. Desigur că nu mă aștept să bată piața, ba dimpotrivă sunt convins că vor scădea prin erodarea capitalului fondului. În schimb, față de câteva dintre ele, convingerea mea este că vor genera mai multe dividende decât vor pierde ca NAV. Interesul general pentru ETF-urile Covered Call a crescut rapid în ultimii ani la nivel global. La începutul anului 2023, activele totale administrate în această categorie erau 44 de miliarde de dolari. La mijlocul lui 2024, deja trecuseră de 70 de miliarde de dolari. Iar la mijlocul lui 2025, depășiseră 75 de miliarde. Dacă ne uităm pe Morningstar, segmentul venituri derivate, buy right, a devenit una din categoriile cu cea mai rapidă creștere, alimentat de cererea investitorilor pentru strategii cu randament îmbunătățit în medii incerte. În prezent, Europa găzduiește doar aproximativ 5 ETF-uri de tip Covered Call, structurate conform reglementelor UCITS și disponibile deci investitorilor individuali. Urmăriți-vă, fiindcă o să fac un clip curând despre cum reglementările au adesea efectul invers decât cel declarat. Datorită rarității și noutății acestor ETF-uri, sunt relativ dificil de găsit pe multe platforme de brokeraj. Aici intervine sponsorul episodului de astăzi, Freedom24, care este un broker european de încredere și reglementat, care oferă acces la toate ETF-urile majore de tip Covered Call conforme cu standardele UCITS, prin intermediul unei platforme intuitive cu termeni transparenți și accesibili. În această platformă poți să cauți ETF-uri, să afli ce dividende au, să le urmărești, să vezi care este performanța prețului și, evident, să și investești în ele. În calitate de broker axat pe investitorii de termen mediu și lung, Freedom24 oferă instrumente esențiale pentru investițiile în ETF-uri, împreună cu o gamă de funcții suplimentare valoroase. De ce recomand eu Freedom24 pentru investiția în ETF-uri? Freedom24 face parte din Freedom Holding Group, un grup financiar listat la Nasdaq și este autorizat în Uniunea Europeană din 2015, funcționând în conformitate cu MiFID, fiind reglementați de Autoritatea Financiară din Cipru. Platforma Freedom24 este disponibilă atât printr-o interfață web, cât și printr-o aplicație de mobil. Și
Clienții din Uniunea Europeană, în general, o aleg fie pentru accesul direct la peste 3600 de ETF-uri și 180.000 de acțiuni și obligațiuni, ba chiar și pentru acces la fonduri de nișă sau valori mobiliare greu de găsit. Pe de altă parte, Freedom24 oferă o structură de prețuri clară și transparentă care garantează că ordinele de cumpărare sunt executate la cel mai bun preț posibil din piață, fără adaosuri ascunse sau fără costuri indirecte, fără a fi vândute ordinele tale altcuiva și fără ca brokerul tău să tranzacționeze împotriva ta. În platformă găsești și recomandări de tipul ce să cumpărați, actualizate constant de o echipă de analiști de piață premiați de Bloomberg. Acestea au avut în 2025 un randament mediu de 16%. Nu în ultimul rând, Freedom24 a primit numeroase premii de la diverse autorități de investiții sau instituții de media de nișă, inclusiv titluri precum cel mai bun broker de ETF-uri, cel mai bun serviciu pentru clienți. Accesați linkul din descriere, Freedom24 Club Cristi Logo 80. Faceți-vă cont, care este un proces gratuit și complet online și durează maxim 10 minute. Testați platforma și vedeți dacă vi se potrivește. Dacă alimentați cu bani, puteți primi cadou până la 20 de acțiuni, fiecare în valoare de până la $800. Revenind la ETF-urile de tip Covered Call, ca orice produs și concept financiar, se aplică regula nu există masă gratuită. There's no such thing as a free lunch. ETF-urile astea, Buy Right, Covered Call sau Buy Right înseamnă același lucru, prezintă și niște riscuri, unele specifice fiecărui instrument și de aceea este esențial ca înainte să cumperi să citești documentele puse la dispoziție de fiecare din aceste fonduri pe site-urile proprii, dar pur și simplu, în cazul acestui produs, ETF-ul de tip Cover Call, există și un risc de funcționare a strategiei respective. Dacă un instrument îți plătește distribuții în mod constant, undeva există un compromis, fie de creștere, fie de risc, fie de flexibilitate. Important este să înțelegi exact care este acel compromis și să decizi dacă ești dispus să-l accepti. Opțiunile, ca produs financiar, au apărut cu scopul să permită investitorilor să-și acopere anumite riscuri, hedging, dar ele pot fi folosite la fel de bine și pentru a paria. Fiindcă, în mod natural, produsul de opțiune conține capital împrumutat, levier financiar, leverage, acesta multiplică atât rezultatele pozitive, upside-ul, cât și cele negative, downside. Charlie Munger spunea că există 3 de L de care să te ferești ca să nu dai faliment. Liquor, ladies and leverage. Iar Warren a adăugat că primele 2 sunt puse doar ca să iasă 3 la număr. Strategia acestor ETF-uri, numită Buy Right, cumpără și apoi scrie opțiuni, este una din strategiile de tip hedging, care are în esență un risc mai mic, deoarece primul pas pentru investitor, în cazul de față pentru ETF, este că acesta cumpără activul suport, the underlying security, și abia apoi emite opțiuni pe acel activ suport. Astfel, dacă se întâmplă ca contrapartea din contractul de opțiune să aibă dreptate, iar activul suport crește mai mult decât prețul strike al opțiunii, atunci contrapartea capturează activul suport al ETF-ului, plătindu-i acestuia un preț sub prețul pieței. De aceea, opțiunea call este in the money pentru cumpărător. În schimb, dacă activul suport scade, suntem lăsați ca investitori, ca ETF, să păstrăm acest activ suport care valorează mai puțin. Cu alte cuvinte, păstrăm tot downside-ul cu această strategie și doar o primă parte din upside. Acesta este prețul pe care îl plătim pentru a avea acces la dividendele generoase generate de această strategie. Putem deci fi siguri că activul net al acestor fonduri va scădea de-a lungul timpului. Și trebuie să înțelegem, să estimăm dacă distribuțiile de pe parcurs vor valora suficient pentru fiecare dintre noi ca să acceptăm acest risc. Între ETF-urile americane, la care investitorii de retail europeni nu au acces, dar printre abonații mei mă aștept să se afle și destui investitori care se pot califica drept professionals, există anumite ETF-uri de tip cover call cu dividende de tipul 80-90%.
Cât timp, într-un an, activul suport nu se duce la zero, putem deci să fim liniștiți că o să producem bani cu un astfel de ETF. E unul dintre acele pariuri no-brainer. Cum putem să reducem sau să adresăm riscul de downside în cazul ETF-urilor ăstora cover call, dacă ne-am hotărât că păstrăm tot downside-ul la noi? Păi, în primul rând, e important să alegem ETF-uri în care activul suport este unul despre care ne așteptăm să crească mereu și deci nu suntem atât de expuși la riscul de pierdere permanentă a capitalului prin scăderea valorii unei singure acțiuni, a unei singure companii. ETF-urile UCITS chiar asta fac, cumpără indici foarte largi, Broad Market Indexes, care sunt deci de așteptat să crească pe termen lung. Ideea este să ne prindem care dintre acești indeși vor crește mai puțin decât se așteaptă ceilalți investitori, cumpărătorii de opțiuni, astfel încât opțiunile respective ale lor mai degrabă să expire worthless și deci să păstrăm integral prima de emisiune. Dacă ți-a plăcut acest episod, sugerez să te uiți și la acesta, în care împărtășesc în 20 de minute 20 de ani de experiență pe bursă. Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman. Am 20 de ani de experiență ca investitor pe piețele internaționale și 18 ca antreprenor, timp în care am fondat una din puținele companii din lume care a crescut 17 ani neîntrerupt, de la zero la afaceri de câteva sute de milioane de lei, 9 cifre, cum spun americani, transformând pe parcurs și piața de capital românească. Moneda pe care o apreciez, fiindcă o apreciază YouTube la rândul său, este share și like. Prin word of mouth, acțiunile voastre de a împărtăși cu alții cărora le-ar prinde bine acest conținut, crește canalul și mă ajută să produc mai mult conținut de valoare. Sugerez să vizitezi Freedom24 Club /CristiLogo80, să-ți faci cont și să vezi dacă ți se potrivește platforma, dar și să apeși butonul de subscribe pentru a ajuta algoritmul să-ți arate și alte clipuri viitoare, dar și din trecut.